Doamne și domnilor, bun regăsit la Primăria Constanțenilor TV. Astăzi o să punem accent pe portul Constanța din punct de vedere economic și cel al investițiilor. Până la sfârșitul anului 1989, activitatea flotei maritime de transport a fost una cu monopol de stat. Dacă vă aduceți aminte, era reprezentat atunci de Navlomar București. Despre acest subiect vorbim cu invitatul meu, domnul Nicolae Șandru, cel care, spunem noi, cunoaște foarte bine exploatarea portoară, dar și shipping-ul de aici, de la malul mării. Bună ziua, domnule Șandru, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit și dumneavoastră și ascultătorilor și telespectatorilor dumneavoastră. Bun, să facem o retrospectivă și o să vreau să ne amintim de port și să ne ajutați dumneavoastră cum arăta el până în 1989 și ce s-a întâmplat cu el după portul, anul 90. Prima fază de dezvoltare, ca să portul vechi, a continuat cu faza a doua, care s-a chemat Portul Nou, care s-a terminat până în anul 1977. A ajuns până în dreptul Lumin Metal, unde este acum Lumolul 3, danele 65-66 și apoi danele petroliere până la 78. A urmat cu pasul următor, încât în anul 1989 era terminat și convexul, care inițial a fost PTM-ul, punct transbord de materii prime, minereuri și cărbune, unde se făcea limbarea din navele mari de 100.000 de tone, 70.000 de tone, să descărca cu macarale plutitoare, care la vremea era la GSM, grup de intervenții și salvare maritimă, și căi navigabile, avea o secție. Avea 15 macarale plutitoare de 16 tone tip Ganz, aduse din Ungaria, foarte bune. Câte 3-4 macarale pe o navă, făcea alimbare, ca zic, descărcat din nave în barge. Bargele după 1984, că până în 1984, ce s-a terminat, s-a descărcat direct în nave de 9.000 de tone, 10.000 de tone, care plecau pe la Sulina, în funcție de bară. Cum era bara? 22, 24, 21... Adică bara adâncimea care permitea trecerea acestor ca să te duci până la Galați. Că asta era, trebuia aprovizionat Galați. Făcuseră combinatul cel mai mare din estul Europei și trebuia aprovizionat cu materii prime. Începând cu anul 1988, 11 iunie, mi-amintesc perfect, s-a înființat secția 3 a IEP-MTTC. Șeful secției a fost, Dumnezeu să-l ierte, Pistolea Vasile, fostul director al portului Constanța, a fost director TTS, să fac așa o mică trecere, a fost șef de secție la chimie pe timpuri. Șef secție schimb la vremea aia a venit și am fost eu. În anul 1989, aprilie, a venit și Viorel Panait, actualul director de la Convex și președintele Consiliului de Administrație de la administrația portului Constanța. Iar în 1988, 11 iunie, v-am spus, s-a făcut secția 3 și a venit prima navă de descărcat de 150.000 de tone materii prime, minereu din Africa de Sud pentru Galați. S-a descărcat cu cele două poduri descărcătoare de 50 de tone și sistemul de benzi, care era la jumate față de ce s-a dezvoltat ulterior. Deci când a venit Revoluția în 1989, în decembrie, când a început, ne-a prins în Dană cu o navă de 65.000 de tone de cărbune, care o descărcam și avea o rată de contrastare foarte mare. Oamenii atunci am scăpat, au fugit toți aici la Casa Albă să dea jos regimul. Trebuia să mă duc să-i aduc de acolo pe câte unii să lucrăm, că le-am explicat, băi, ce se întâmplă se va termina, dar noi după aceea trebuie să plătim contrastalii și să dăm din banii noștri. După care ne-am organizat, s-a împărțit pe mai multe companii și au apărut toate acestea companii care deja acum, iar fosta secția 3 s-a făcut SC Convex SA. Ați descărcat atunci tot cărbunele și ați participat la Revoluție? Am mers cu oamenii, mă duceam după ei, veneau echipele care erau de la apărarea civilă și trebuia să stăm acolo, stăteam zi și noapte, pentru că lua și îl găsea pe Dană, luați-l, aducea, cui e ăsta, e al tău, nu e al tău. Am înțeles. am pus și fugeam după ei la Casa Albă, adică știam mai mult se întâmplă că veneam cu caleașca până la poarta a 2 jos și ziceam, băi, hai, vă schimb, băi, se schimbau unii cu alții, adică vinea o tură, vinea alta, aici îi schimbam. Coborau scările, îi luam cu caleașca, îi duceam acolo la capătul lumii, aduceam pe lanț înapoi. Mă rog, și asta era. Am ales astăzi să vorbim de portul Constanța între amintiri și speranțe. Speranțe de mai bine, speranțe de investitori mulți mai mulți
pe viitor pentru portul Constanța, pentru că este principala sursă economică, să-i spunem, dacă vrem, de aici, de la malul Portul Mării. Constanța a fost, este și cred că va rămâne una din cele mai mari surse pentru economia constanțeană. În recesiunea în care toată lumea zice că ne aflăm, că a intrat și România, investițiile din portul Constanța ar fi cele mai binevenite. Eu știu că există un master plan al portului Constanța care încă nu s-a pus în practică. Nu s-a pus în practică din ce cauză? Cred că n-am avut cei care au, să zic așa, au condus portul Constanța, au fost destui de pricepuți, de manager, cum le ziceți acum, destui de manager, ca să atragă investitorii. Sau poate nu au avut puterea, sau au fost îngrădiți, nimeni nu poate să știe. Eu vreau să vă spun că, de exemplu, insula, care este peste drum de Compas, peste drum de Danele 80, 89, 21, și între ele există un canal de legătură, da? Acolo este prevăzut un pod, care podul ăla, în master plan, trebuia în anii, acum un an, doi, să fie terminat podul de legătură, mânca investitorii care trebuiau să vină acolo. Inițial a fost pentru gaze lichefiate și petrol. Acum am înțeles că după ultimele noutăți s-a mutat în altă parte petrol, se va muta în altă parte petrolul și cu gazele, urmând ca în insulă să se dezvolte, după mine, ar putea fi și cereale. Dacă lucrurile funcționau, spunem, destul de bine, atât cât le vedeam noi din afară, înainte de 89, acum, domnule Șandru, făcând referire la anul 2012, din punct de vedere economic, este exploatat portul la capacitatea maximă? Nu. În situația zilnică care o am pe birou cu navele care operează în portul Constanța, mă doare sufletul când văd 27 de nave și avem 134 de nave în care se pot opera și 27 de nave operează. Vă rog să mă credeți, sunt zile întregi când mă uit și la avizări și peste tot și văd exportul românesc care a rămas tot cheresteaua și tot ferul vechi și puțină ureie, iar cea mai mare cifră sunt cerealele din tranzit și materiile prime, dar mai puține pentru galați și mai multe pentru tranzit. De ce a scăzut numărul navelor care vin? Păi a scăzut numărul navelor din mai multe inconveniente, zic eu după mine. Unul, combinatul de rude, că ArcelorMittal nu mai duduie, a mai închis din secție, din laminoare și așa mai departe, își aduc materia semi-preparată, semi-fabricată, ca zic așa, din Algeria. Deci nu mai aduc milioane de tone de minereu și de cărbune, care, să vă zic așa, în 1988 și 89 erau în jur de 13 milioane de tone de minereu și 8-9 milioane de tone de cărbune. Socotiți și dumneavoastră au 20 de milioane de tone de materii prime pe an. În 1900... Acum, la ora asta, și nu cred că nu știu dacă Convexul și ceilalți operatori portuari au depășit anul trecut 5-6 milioane de tone pentru ArcelorMittal. Nu cred. În 1976 ați călcat practic pentru prima dată în portul Constanța. Pentru prima dată. Prima oară am fost în 1973, am făcut un fel de practică, vreo 3 luni de zile. Erați în anii studenției. Terminasem, am făcut practică, am plecat la stagiu militar, pe aia am fost de acolo, am plecat la Transfăgărășan, cum v-am zis. Și în 76 ați venit în portul Constanța. Încoace în portul Constanța și am lucrat în secția 1 a EPMTDC, cum era la vremea aia. Erau ani bogați din punct de vedere economic pentru portul Constanța? Erau danele pline. Mi-amintesc, am venit, mare lucru nu știam despre portul Constanța, ce am învățat. Pentru că toți care au venit în portul Constanța erau ingineri de toate profesiile, dar niciunul nu avea exploatare portoară. Meseria care practic se făcea. Și asta se învăța să fura de la ceilalți. Absolut. Te loveai prima oară de noțiunea de operator dan, de stivator, de expeditor și așa mai departe, șef de echipă și toate astea. Adică cred că era o mare forfotă. Erau la secția 1 erau 1300 de oameni. Iar de sărbători când plecau acasă militare, că erau și unități militare, plecau acasă de sărbători, veneau echipe de Corabia care suplimentau. Deci echipe de dochieri care erau angajate în portul Corabia, dar erau detașate în portul Constanța și lucrau la săcăraie, ciment și tot ce mai era, materii prime. Dar atât exportul cât și importul aveau cifre, e greu la ora asta să le mai realizăm. Deci v-am spus, exportul la ora asta, dacă vă uitați și pe dane, o să vedeți că se încarcă fier vechi, cherestea, îngrășăminte de diferite tipuri, vrac, însaci, că-i ureie, că-i MPK, dar îngrășăminte
Mașini am văzut în ultimul timp, autoturisme de la Dacia Logan, din ăștia Dacia Logan am văzut. Și sper că cei de la Ford, care ați văzut că a deschis la Craiova cu mult fast, da? Sper că ăștia să apeleze la portul Constanța pentru a trimite mașinile către Europa Centrală. Cred că le vor face cu nave de astea mici autopropulsate. Acum depinde pe Dunăre. De costul transportului. Costul transportului va fi foarte simplu. De la Craiova poți să aduci în orice port dunărean, iar de acolo să încarci pe nave specializate care există la ora asta sunt și vii cu sute de mașini pe o navă specializată pe Dunăre, care în portul Constanța o descarci unde trebuie sau direct la alte nave, mă rog. Există în acest moment posibilitatea ca activitatea portoară să crească în perioada următoare? Nu spunem peste o lună, două, peste un an, 2, 3, 4? Există mari șanse. În primul rând, portul Constanța trebuie să apeleze fonduri europene pentru infrastructură. Începând de la anul am înțeles că va fi un program special al Uniunii Europene. O să vedem în ghidul ăsta care iese acum, adresează 21-22 mai. Hai să nu ducem 21 Constantin și Elena, poate de 22-23 este nou ghid al solicitantului la fonduri europene și să vedem unde se încadrează Ministerul Transportului la infrastructură, dar sigur va fi. Și beneficiind de bani europeni pentru infrastructură, în portul Constanța au rămas, dacă ați văzut presa, au rămas și acum în coadă de pește Digul de Larg, care tot se judecă, sunt 2 ani și ceva de când se judecă, nodul feroviar de la partea 14, care nu s-a rezolvat, adică sunt o groază de astea mărunte care nu s-au rezolvat. Dacă n-am rezolvat Digul de Larg, dacă n-am rezolvat cu investitorii pentru zona din insulă, care este foarte mare, dacă nu rezolvăm cu molul. Deci un mare lucru ce a făcut până acum și bun a fost că vorbiți tot traficul... de molul cel de la... Da, 3 de la Agigea, acum după noua numerătare, unde nu e... Este de continuat, da? Absolut. Mare realizare a portului Constanța este... Avem nevoie și de investitori. Este dacă termină podul de peste canalul Dunăre-Marea Neagră, de la kilometrul 0+200, este faptul că au deschis poarta 7 și au modernizat-o cu tot ce trebuie și tot traficul greu intră și iese pe poarta 7. Dacă termină descărcătorul, că vedeți când mergeți către Agigea, la Rondul, la sens giratoriu, ați văzut că trec 2 podețe pe deasupra, care va fi unul de dus și unul de întors. Deci, acolo, de la poarta 7... E bine că se fluidizează un pic traficul. De la poarta 7 va intra tot ce înseamnă portul vechi, iar de acolo, după ce ajunge la drumul care se împarte poarta 7 și poarta 9, va avea și un braț care va merge pe podul care se construiește acum, care v-am spus, care merge pentru portul Agigea. Iar după care cei care pleacă către Negru Vodă, Mangale vor ieși direct de acolo, vor pleca și ceilalți care vin încoace nu vor mai trece prin orașul Constanța nicio mașină, niciun tir încărcată cu marfă din port, decât cea al Constanței. În restul va fi drumul de centură, va fi legătura bună. Să sperăm că se vor urgenta. Și că lucrurile vor evolua, pentru că avem nevoie de ele. Avem nevoie urgentă. Domnul Șandru, noi am fost obișnuiți aici în port să avem parte de operațiuni de încărcare, descărcare, transport, marfă. Ei, mai nou, în ultima perioadă, navele de pasageri au început să ajungă la malul mării. În schimb, foarte mulți străini, i-am văzut la televizor, sunt dezamăgiți de imaginea orașului și, în general, a zonei peninsulare, pentru că aici e portul, ce să facem? Nu putem să-l mutăm, să-l ducem mai în față sau mai în spate. Da, turiștii, în general, caută locurile vechi, istorice. Mai ales mulți sunt pregătiți de ghiz pe nava de croaziere până ajungă portul. Și le spune despre orașul Tomis, le povestește istoria, le zice de Ovidiu, le povestește toată zona asta istorică, de Istria, de tot. Și atunci e normal că el, când iese din port, când coboară și se duce pe cu microbuzul sau cu autobuzele, are o imagine, exact, și ajunge și vede ceea ce vede la ora asta. Locuințe abandonate, pentru că nu au fost bani să fie refăcute așa cum trebuiau, la clădiri, în paragină, ce să mai zic, asta trebuie să refăcute. Am înțeles că există un plan și un program de refacere a peninsulei orașului, ceea ce vă spun, cred că această peninsulă imediat după 90 de refacere, dar numai că nimeni n-a mai pus accent atât de mare pe el. N-a mai pus, în primul rând, bani de la noi n-au fost. Toată lumea așteaptă bani de afară. Pentru bani de afară este puțină muncă. Adică muncești mai mult să faci proiectele.
nu faci o fișă către buget să ceri. Când îți dorești să ai parte de fonduri europene, să spunem, îți faci o echipă sau o comisie care se ocupe strict de pe tot posturi, ce înseamnă. Toată lumea are. Vreau să vă zic că nu există companie de stat, primărie, orice vreți dumneavoastră, să n-aibă oameni pentru proiecte europene și care, zic eu, că fiecare mai mult sau mai puțin absorbe. Ceea ce pot să vă zic acum, de exemplu, ca să legăm tot la port, Ministerul Transportului ar putea, ca începând de la anul, să absorbă minim, numai pentru lucrări de port și canal, minim 2 miliarde de euro. Pentru cele mai urgente lucrări, minim. Unde să intre canalul București-Giurgiu cu o parte, București-Oltenița, pardon, cu o parte, să intre finalizarea canalului Dunăre-Marea Neagră și Poarta Albă, care a rămas la stadiu când a fost predat, a fost definitivată lucrarea de maluri, să intre lucrările de infrastructură portuară, care sunt foarte multe, să intre multe lucrări de automatizări, atât la port cât și la canal, adică Ministerul Transportului prin astea două, plus ANR-ul, plus unitățile de pe Dunăre, cu modernizarea Dunării și crearea unui pescaj de 2,50 metri constant, că iarnă, că vară, poate să aspire chiar și mai mult de 2 miliarde jumate de euro într-un an, doi. Timpul le va rezolva pe toate. Asta depinde de gospodarii de acolo. Și de cei care vor urma. Și de cei care vor urma, dar tot timpul cineva trebuie să pună o piatră la temelie. Și ceilalți să vină să continue. Mulți preferă să arunce piatra și să vadă unde cade. Din păcate, mai puțin construiesc temelia. Pentru că nu mai avem foarte mult timp la dispoziție, domnul Șandru. Legat de portul Constanța sau de oraș, pentru că aici ne desfășurăm activitatea zilnică, există 3 lucruri care nu vă plac? Că probabil sunt și lucruri care vă plac, dar nu vă întreb de ele. Da. La un oraș trebuie să ne placă eu totul. sunt un tip de ăsta matinal. De când lucrez legat de port, de canal, de toate activitățile astea, eu dimineața la 6:15, 6:20 sunt la birou. Dar înainte de a intra în birou, intru în portul Constanța și mă gândesc că înainte să lucra până la 6:30, 7, acum la ora 6 nu mai vezi, că mă uit, ori de la poarta 5 ori și trec prin port, nu mai vezi o macara să se rotească, nu mai vezi un port de scări, nu mai vezi nimic. Toată lumea, cei care au muncit dacă au avut ceva, cei care au venit să pregătesc să intre. Deci portul Constanța la ora asta, după mine, mă doare sfătul când văd că nu se învârte nimic dimineața, seara. Asta este. Tot la fel îmi pare rău că cei mai mulți care au lucrat în portul Constanța au plecat pentru că locurile de muncă au devenit din ce în ce mai puține. S-au diminuat, s-au micșorat, s-au plecat. Dacă nu e cifră, dacă nu mai există export, exact. Ce să facă? Unde să-i ținem? Au plecat. Elementul ăsta uman tot timpul pentru mine a fost o... Cum să zic, eu am lucrat cu oameni. Niciodată n-am avut mai puțin de 400-500 de oameni în activitatea mea în Suvorne. Și acești oameni, cum să vă zic eu, m-am învățat cu ei tot timpul și știam și ce-i doare pe fiecare și ce-și dorește. Și omul este, după mine, cel mai prețios lucru care trebuie să-l modelăm și omul, dacă cât ar fi el de rău și asta, dacă știi ce să-i ceri și îl pui la lucru și îi dai, nu zice nimic. Când îl pedepsești, nu se supără. Aveți experiență, atâția ani, e normal să știți să lucrați deci cu omul, este foarte, domnul Șandru. Și al treilea este modul cum s-au derulat investițiile până acum, mi se pare că a fost ineficient. Și nu, după mine, nu am progresat. Credeți eu că nu portul, cum l-am văzut în 1989 și până în 92-93, așa este. Credeți că nu s-au dorit investiții și investitori în portul Constanța? Nu cred că nu s-au dorit. N-au știut să-i atragă, pentru că știu, de exemplu, că mulți au venit, au vrut să facă eoliene pe dig, au făcut calculele greșite, au venit să facă licitație, dar nu le-a ieșit. Una era când făceau hârtiile acolo și alta când au venit aici și au făcut măsurători cu vânturile și cu toate. Mai departe, cei care au venit pentru cereale, toți au vrut ape mari. Deci nu au vrut niciunul să-ți facă silozuri, decât foarte puțin și-au pus în ape până la 7 metri. Toți au vrut în ape mari, 11-12 minute să facă nave mari. Marele câștig al portului este Constanța South Container Terminals, asta care a făcut cu fonduri japoneze terminalul, a lucrat Pentaocean în România cu firme românești și ăla e marele câștig, că ce-au luat Dubai Port Authority of Dubai. Ăștia sunt singurii care fac treabă cu containerele. Dar eu aștept și sunt convins că în curând, dacă Dunărea va avea de la Viena până la Cernavodă 2,50 pescajul,
constant, containerele vor pleca pe Dunăre. Până acum s-a încercat la Giurgiu, s-a încercat la Belgrad, s-a încercat la Budapesta. Faptul că a fost 3 luni gheață a omorât Budapesta deocamdată. Încercăm acum la Linz, tot avem discuții cu cei din Austria pentru Linz, să deschidem o linie măcar de început de container. Aici, în schimb, este o problemă la container. Și asta vă spun fără nicio reținere. Toți agenții care lucrează la containere nu sunt interesați de transportul pe apă deocamdată, indiferent ce condiții le oferă. Pentru că toți cei care lucrează în branșa cu containerele au tracuri. Toată lumea. Și nu o să lase tracurile să-mi dea mie pe apă. Am înțeles. Da? Indiferent de condiții. Pentru că nu mai avem foarte mult timp la dispoziție, domnul Șandru, suntem în plină campanie electorală. Alianța pentru Constanța este un viitor și pentru portul Constanța? Deci Alianța pentru Constanța în program are și o parte pentru portul Constanța, are și pentru administrația canalului navigabile, are și pentru partea de infrastructură, are și pentru părțile istorice, peninsulă și așa mai departe. Dacă ați văzut programul, este vast, e pe capitole. Așa în mare știu despre ce e vorba. Este meritul echipei, dar și a domnului Cristian Gigi Chiru, pe care îl susțineți. Păi l-am susținut de când a câștigat alegerile la județ și asta a fost sloganul, Chiru primar. Era cea mai bună variantă. Cu asta am plecat la drum. Cu asta am plecat la drum. Ați avut mare încredere în domnul Chiru. Da. Cu asta am plecat la drum și deocamdată nu regret. Va ieși lumea la vot pe 10 iunie? Sper să iasă mai mult ca altă dată. Că de obicei a ieșit 27, 28, 32 cei mai mulți. E nevoie de constanțeni până la urmă. Este nevoie și nevoie de toți constanțenii să iasă și fiecare să-și revendice dreptul de a-și fixa primarul. Fiecare pe care și-l dorește. Dar trebuie să cântărească bine și când intră în secția de votare, deja să știe cu cine a prezentat programul mai bun și pe cine l-a convins pe el să voteze. Domnul Șandru, vă mulțumesc mult de tot. Mult succes, în primul rând, în activitatea portoară. Sperăm ca lucrurile să devină pe zi ce trece mai bune. Succes mult și în campanie. Sper să discutăm și despre treaba asta și după câțiva ani, chiar dacă ies la pensie, eu din port tot nu plec, ca privat rămân. Dacă lucrurile vor sta bine, vă chem și după 10 iunie să vorbim de portul Constanța și de ceea ce urmează să se întâmple acolo. Atât deocamdată pentru astăzi la Primăria Constanțenilor. Invitatul nostru a fost domnul Nicolae Șandru. Sunt Ionuț Vulgheriu, vă mulțumesc pentru atenție, să vă meargă din plin.